Analiștii politici consideră că desemnarea lui Iurie Leancă în calitate de premier și alegerea cabinetului de miniștri va fi un colac de salvare pentru multe partide politice care riscă să nu ajungă în Parlament dacă vor fi alegeri anticipate. Astfel, Iurie Leancă are la dispoziție 15 zile pentru a convinge deputații să susțină candidatura lui. Domnul Leancă a fost acela care a prezentat imaginea Republicii Moldova în dialog cu Uniunea Europeană în special și a prezentat-o cu succes. Și în cazul, dacă acest guvern va fi confirmat prin votul Parlamentului, acesta va fi un mesaj pentru Uniunea Europeană că Republica Moldova totuși rămâne o țară care dorește să aducă standardele europene la ea acasă, spre deosebire de alți lideri politici, n-a fost implicat în acele achitări de conturi dezgustătoare care noi le-am avut în Republica Moldova până în prezent. Și respectiv, acei care au luat o raznă cu criticile destructive, reciproce, acum sunt în fața unei dileme foarte clare, și anume, dacă ei nu vor vota eventual guvernul în frunte cu domnul Leancă, sigur că ei vor fi obligați să dea un răspuns clar societății. S-ar putea întâmpla miracolul și Leancă să fie votat, fiindcă PD-ul înțelege că șansele sale de a trece pragul electoral de 6% sunt minime. Partidul Liberal tot are șanse minimale de a trece pragul electoral. Plus există presiunea ale europenilor și s-ar putea întâmpla miracolul votării acestui guvern. Dar acest guvern va fi totalmente nefuncțional. Domnul Plahotniuc va utiliza premierul Leancă și acest guvern pentru a sabota guvernul, pentru a scinda PLDM-ul și pentru a intenta dosare penale ministrul PLDM-ului și lui Filat personal. Deci acest guvern ar putea duce la distrugerea PLDM-ului. Sigur că are și minusuri, ca să zic așa, mai exact, nici nu sunt minusuri, ci sunt goluri în cunoștințe și în aptitudini. Nu are de fel experiență în a gestiona alte sectoare decât afacerile externe și integrarea europeană. În mod rațional, ar trebui să susțină acest candidat, să voteze cât mai repede guvernul și să reintre pe făgașul normal de activitate pentru următoarele câteva luni, cât au mai rămas până la alegeri.